Compania Chemix Group. Impact garantat de 99,999%. Succesul unei companii se definește prin profesionalism, dedicație și calitate. Anume, aceste criterii au stat la baza creării întreprinderii Chemix Group SRL, unicul producător din Republica Moldova de dezinfectanți la standarde europene și ale Organizației Mondiale a Sănătății. Calea spre succes, sau mai exact, spre aprecierea și fidelizarea clienților, nu a fost ușoară. Chemix Group a fost fondat în anul 2008, cu doar 6 angajați și o mică hală la marginea orașului. Ideea de a produce dezinfectanți, produse de curățenie, frumusețe, nu a venit peste noapte, fondatorii fiind persoane bine pregătite în domeniu, care știau exact ce vor să facă. De la idee și până la realizare nu a fost decât un pas, iar grație produselor inovative, de calitate superioară, lansate pe piața Republicii Moldova, succesul nu s-a lăsat mult așteptat. Acum, la Chemix Group activează 19 persoane, iar gama de produse a ajuns la 100 de denumiri. În perioada pandemică, cel mai mare volum a revenit anume produselor dezinfectante, cele de la Chemix Group având un grad de protecție de peste 99,999%. Practic, niciun alt produs dezinfectant de pe piață nu asigură un asemenea randament. De altfel, 12% din volum este exportat în Germania, țară cunoscută pentru exigențele sale în materie de calitate. Produsele de curățenie, pentru uz casnic sau Horeca, la fel se bucură de aprecierea clienților. Deja, din 2012, compania a lansat linia de produse FemiHome, care include detergenți de uz casnic destinați consumului larg. De asemenea, Chemix Group SRL s-a afirmat drept unul dintre puținii producători de detergenți lichizi profesionali, linia Femi Professional, destinată segmentului Horeca, gama de produse respective incluzând toate segmentele de utilizare. De altfel, Chemix Group este singura companie din țară care a obținut certificare internațională, produsele sale de curățenie și dezinfecție fiind recunoscute de către experți europeni și cei de la Organizația Mondială a Sănătății. Mai mult, compania deține și certificatele de management ISO 13485 pe 2016 și ISO 9001 pe 2015. Eforturile depuse de echipa Chemix Group nu rămân observate, astfel că compania se bucură periodic de diferite premii, printre care medalia de aur la categoria Produse și servicii de sănătate și frumusețe, nominalizarea IMM-ul favorit al anului, Mercurul de aur la categoria Produse și servicii de sănătate și frumusețe, nominalizarea Femei în afaceri, diplomă de onoare la categoria Întreprinderi mici, nominalizarea Implementarea standardelor de integritate în sectorul privat. Chemix Group este în continuă creștere și dezvoltare, iar gama de produse se extinde cu regularitate ca să corespundă necesităților pieței. Atunci când cumpărați produse dezinfectante sau de curățenie, asigurați-vă că optați pentru cele de calitate, pentru produse certificate internațional, made în Republica Moldova, la Chemix Group. Fiți siguri, e mai ușor de trăit într-o lume curată.